Salutare guys, astăzi ne jucăm Roblox. Am redenumit canalul pe numele meu. Ne vom juca Rivals. Stați puțin să caut aici listă de jocuri. Aici. Vom juca câteva meciuri pe cont. Asta e cel mai mare cont pe care l-am de Rivals. Dar mai am două mai mici. Yeah. Am aici ceva, nu știu, cred că vreo armă de deblocat sau vreo skin. Ia, am deblocat un emote. Ia-l, bă. Uite, cu ăsta rămânem. De ăsta, ăsta îi dăm un equip. Ieșim de aici. Ieșim din asta. Ieșim de tot de aici și hai să jucăm primul meci. O să jucăm la un 3v3. Primul meci începe. Ce să jucăm? Hai să jucăm și noi Big Arena. Dau și eu pe Big Arena. Jucăm Big Arena. Acum iau RPG cu flare gun, cu drujbă și cu grenadă. Știți care e strategia? Folosesc flare gun-ul. Prima dată echipez flare gun-ul. Mă duc uite așa, trag din față. Sar pe aici, pe hartă. Dau și aici cu flare gun. Apoi echipez RPG. Echipez RPG-ul, mă duc cu RPG-ul așa. Bam, îmi dă rachetă. Stați, nu înțeleg ce se întâmplă aici. L-am bătut pe unul. Uite-l și pe ăsta. N-a murit. Mă duc cu drujba. Mamă, 2v1, nu mai mă duc cu drujba. Echipez înapoi ăsta. RPG-ul. Bă! Stai că nu știu unde. Mort 1. Mai e 1v1. Eu cu un level. Bă, mi-a venit în față, bă, frate. Bă, dar aveam șanse să-l omor dacă îl vindem acolo o rachetă înainte. Dar păcat că n-am apucat să-i prind. Asta este, se mai întâmplă. 1-0 pentru ei. Echipăm asta. Bă. Stai că nu înțeleg ce se întâmplă. Bă, n-am înțeles nimic ca runda asta. Ma, 1v toți. Foai de capul meu. Ce șansă are al nostru? Versus Sailor. Ce? Nu. Uitați cum îl cheamă pe ăsta, Mafia. Revenim la ale noastre. Nu vreau să știți cum îi iau. Încă una aici. Bă! Mi-a dat fix aici, fix în față, la mine mi-a dat. Bă! Bam, headshot. Am lăsat low HP pe ăla. Și mai sunt aici doi la ei low. Bă, frate. Unul s-a desconectat. Ce șanse mai avem acum? Măcar să știu și eu că am jucat, dar meciul ăsta ce să joacă echipa. Nimeni n-a jucat. Măcar eu n-am făcut aproape nimic, sunt pro player cu arma. Bun. Am ratat.
Nu sunt cel mai bun pe țintă, dar sunt bun pe armele astea. Bam. De merge aici. Bă, bam. Unul eliminat. Bă, am ratat racheta aia. Încă unul. Stai așa, că ni se mărește șansa. Nu, dacă îl găsesc și pe ăsta, eu cu mâna mea îl bat. Zic după acum. Dacă mai am, nu știu, 60 HP. Unde e? Mamma mia, unde e ăsta? Nu. Bam. 100 de megi. Încă 100 și gata, bă. L-am eliminat pe mafia și acum avem și noi un punct. Primul punct câștigat pe echipa asta. V-am zis că-s bun pe RPG, dar trebuie să mă activez o leacă. Preactivat mă refer la să mă enervez. L-am ratat, bă. Hopa. Nu mi se mișcă. S-a blocat caracterul. Bă, dar mi s-a blocase caracterul, nu-i corect. Bravo, bă. Hai, așa, bam. Dă-i. Hai, ce să-i mai dea. I-a dat și foc, i-a dat și gloanțe, i-a dat de toate. Săracul. Dar n-avem, frate, ce le place. Suntem prea slabi, sunt prea mulți. Dacă mai rămâne măcar și ăla, ce bine era. What? Bă, al meu o și murit. Nu-l văd. Încă 50, mamă, mi-a dat. Bă, da, mi-a dat prea mult focul ăla. Dacă îmi dădea o leacă mai puțin, asta e, ne-am la bătaie. Eu accept și bătaia, mă mulțumesc cu bătaia. Totuși, mai greu de aici după alătura, i-a jucat după telefon, frate. Avea dintre ăsta, de trage automat când vede ținta. Mai băgăm o dată, un 3v3. Suntem aproximativ de 8 minute pe clip și deja am jucat un meci intens, pot zice. Chiar dacă n-am făcut mare lucru. Jucăm la, nu știu, Big Crossroads selectat. Stai să-mi iau armă de Crossroads. Mi-au tot ăsta, doar că de data asta mă duc cu spray aici. Aici cu scutul și cu grenada. Mi se pare mie mai bun scutul pe harta asta, pentru că vin de obicei oameni cu sniper și scutul apără sniperul. Gen deviază gloanțele de sniper și de-aia e bun. Bă, deja am uit unul de la ei. Așa de nubii să știa oare. Mă duc pe aici. Mai au unul viu. Echipa noastră e low, lor are unul viu. Deci o să iau leacă cam greu aici. Unde e ăla? Guys, registrați-mă și pe mine, știți-mi dacă îl vedeți pe undeva. Nici nu știu unde era. Ce kill norocos a făcut băiatul ăsta. Cred că o jucam vreo 4-5 meciuri măcar până fac un level 42, cam așa. Că vreau să fac level 42 pe clip, ca să trec și eu pragul de slab și să ajung și eu la player bun cât de cât. Că na, nici 40 nu e foarte mare să zici că sunt pro player, dar nici chiar de
slab nu e. Uite-l pe ăsta. Ăla stă acolo. Stătea acolo, adică că a omorât cineva din spate. Eu cu spray-ul. Nu înțeleg ce am făcut. Bă, unde am căzut, bă? Unde căzut eu? Nu prea înțeleg mapele astea, că nu prea m-am mai jucat de mult. Unul la ei a murit. Deja mai sunt doi în viață la ei. Și pe cineva trage de acolo. Ai, bă. Pare sniper. Joacă inteligent, fratele. Cred că mă duc cu asalt rifle runda asta. După asalt rifle, handgun. Ăsta clasic, pun și grenadă. Uitați ce skin am pe rifle. Uitați pe handgun. Pun piam alb și grenada. Uitați ce skin-uri șmechere am pe pistole. Unele nu sunt chiar așa șmechere, că ziceam pe pumni. Dar unele sunt foarte șmechere, cum e asta. Ia. Eu îi dau damage la distanță. L-am eliminat pe Markovici, nu știu ce. Asta e prea bun, bă, pe distanță. Assault rifle e bun pe distanță. Dacă ești la distanță mare de adversari, e bun. Că îl prinde o grămadă de hit. Bă, m-am blocat, mai pus eu pe aici. Ai, bă. Aici chiar îmi trebuia dintre rolantul. Mă uit după ei. Bă, dar sigur e cineva pe aici, pe în zonă, dar nu știu pe unde e. Pe unde sunteți? Veniți la tata să vă pape. Vino la tăticu. Băiatul, unde ești? Bă, frate, unde-i, bă, ăla? Acolo era în capul hărții. Doamne, iartă-mă, în capul hărții. Ce căuta, frate, în capul hărții? Mai primesc 2 kg după cumpăr daggers. Că am de ajuns pentru daggers, că să am și alte arme. Că e plictisitor așa, 3-4 arme de fiecare de asta. Vorba aia, cu cât mai mult, cu atât mai bine. Pe un episod când o să avem chei, o să cumpăr și sniper. Să văd și eu să mă distrez cu sniperul ăleacă pe hărți de distanță. Uite-l, bă, ce fuge șoarecul. Uite-l ce fuge șoarecul. Ia. Șoarecul. Ce fuge șoarecul. Bă, stai că nu-l văd. Sus pe capotă, cu ele pe capotă. M-a apucat muzica, frate. A, bă. Bă, mi-a venit în față, bă. Gen efectiv, mi-a venit în față. Iată-l și pe ăsta ce fel dă. Zici că a obosit. Cred că joacă după joystick sau ceva de așa greu. Primul win pe episod din 2 meciuri. Avem 36 de chei. E perfect ca să cumpăr arma. Bow 15, ăsta e 25. Crossbow 35. Bo. Gunblade. Hai că cumpăr crossbow mai bine. Că gen crossbow și ăsta e de distanță și ăsta e cu snipe-ul. Și de exact jumate din damage de care avem nevoie ca să omorâm un player. Joc din nou la un 3v3. Dar vreau o mapă de distanță asta. Stați o leacă. Vreau să mă uit aici de ceva. Da, deci eu sunt singurul după serverul ăsta, după calculator. Asta vreau eu să văd.
Jucăm la... Nu știu ce joc să fie de distanță așa. Bă, e ok, Big Crossroads, ca să încerc crossbow. Joc așa un ăsta cu flare gun, crossbow, scut și grenadă. Stăm ok aici. Acum mă duc pe aici, mă urc aici sus, mă urc aici sus, mă urc aici sus. Am zis gălăgie de afară, ca să știți, dacă au zis gălăgie pe clip. E de afară de la niște mașini dintre ăștia de strâng fiare vechi. Bă, da, nu pot să-mi fac treaba de sniper. Urc pe ăsta, că de aici sigur am vizibilitate OP de bună. Treaba e că nu prea-i văd. Iată-l. Jegosul are sniper. Bă, are sniper ăla. Bă, feriți-vă de ăla, puneți-vă scut, puneți-vă ceva care e sniper. A, nu-i de-al meu, am crezut că e de-al lui. Bă, da, unde-i bă ultimul? Vreau să trag și eu crossbow ăsta. Că nu l-am cumpărat degeaba. Doar mă plimb pe hartă, dar găsit. Nu-l găsesc pe ăsta. Unde-i, mă? Nu știu pe unde era, dar îmi zice round 1. Pentru că eram gen mai mulți viși, el era ascuns nu știu pe unde. Mă duc direct pe sniper. Gen snipuiesc pe aici pe un sniper. Bă, de unde m-a luat? Ce skin șmecher e ăsta pe sniper, dar nu știu de unde m-a luat. Bă, dar nu știu de unde m-a luat, chiar. Scrieți voi dacă ați văzut de unde m-a luat. Dar cred că a fost undeva după în spate, sigur. Că n-avea cum să mergem din față. E un V1 acum. Cine câștigă, al nostru sau al lor? Eu cred că câștigă al nostru. Care mai mult... Hai că câștigă al nostru dacă e... Nu trebuie să joc și aici. Tot ceva gen assault rifle, flare gun, drujbă și cu grenadă. Adică na, la ăsta, la ultimul, la... Nici nu mai țin minte cum zice, la grup am numai grenadă. Așa că nu sunt chiar așa de bun la număr de arme, dar e ok, zic eu. Stai că nu știu de unde s-a tras. Vreau să trag și eu după ei, să dau și eu ceva damage. Să nu fiu eu singurul nublete care își nu dă damage. Unde? Bă! Bă, nu știu de unde a tras. Hotel, tu de unde trage nese. Bă! Stai bă, oleac, că n-am văzut de unde trage. Stai, te rog. Bă, dar n-aveam bă ce să le fac. Bă, 1v3, lasă-o încolo de treabă. Joc direct RPG, nu mai mă interesează. Ok, mă lasă 1v3. Ete. Mai enervat alea ca acolo. Da, totuși frate, e enervant să te vezi 1v2. Ce să le faci frate la 2? Dacă era 1v1, na, mai ziceai, mai aveam o șansă. Dar 1v2, ce șanse să ai frate? 50? Ar fi tare să-i bat pe ăștia doi. Bă! Bă, dar ce are, frate? Mi s-a blocat ăsta. Mă mai și bate ăștia. Mă mai și oftic ca un slab.
Și sunt și ultimul slab, că n-am putut să-i bat. Deci 3x de slab sunt. Aici am șansa să-i bat, să-i prind, să-i bat pe amândoi. Dacă îi găsesc, am șansă. Am șansă de aici. A urcat, i-am dat 50. Stai, bă, cu minte și tu, fițear. Rifle-ul al naiba. Lele. Am dat în prostie mai mult. Nu mergi pe acolo, am dat mai mult în prostie, doar ca să încurc pe ăsta. Bă, da. Mă încurcă. Ia, mai naiba. Ce mult mă încurcă. A venit ăla repede cu cuțitul. Bă, dar nu-i corect, frate. Ce să le faci, bro? Vreau să am cel puțin 2 win-uri. Și nu pot. Atât de slab ăsta. Bă, de ce, bă, de ce? De ce, frate, așa e incorect ăsta? Mi se și blochează, mi se și... Ce șanse aveam să-i bat pe ea acolo? Mă rog, nu mai contează asta, ba. Avem de aici ceva de luat de la PES. O chestie, nu știu ce asta. Un special item, zice el. Hai să vedem ce special item e. Că mi-arată aici la backpack când deschid că am chestii. Am 4 chestii. Mi-a dat aici o chestie din goodie bag și mi-a mai dat și alte chestii ciudate pe aici. De nu înțeleg nimic. Un pack. Ia. Un finisher pack. Pare-mi să din asta poate spice armă. Ah, finisher pack, gen când omori. Să ai un emote de la când omori. Acum am înțeles ce cu ăsta. Deci mi-a dat finisher pack, mi-a dat un dintre ăsta de finisher pentru shorty. Hai mai băgăm un match, că de ce nu? Dar că data asta jucăm la un 2v2. Dar sper să nu se mai desconecteze nimeni, că e enervant cum se desconectează. Evident că e enervant că se desconectează la mine echipă. Când se desconectează la ei, pe alta treaba. Vreau să scrieți în comentarii cum vi se pare acest clip și cum vi s-a părut. Jucăm la construcțiuni. Aici cred că ar fi bun un, nu știu, un RPG cu short-ul, că tot am luat animația și cu shield-ul și cu grenada. Și așa pe short am luat animația, deci dacă fac vreun kill cu short-ul, să duceți acolo troll, când apare animația. Eu tăi, bă, ce trolează, frate. Am căzut în mapă. Bă, da, trolează, lasă pune acolo și foloseze sniperul. Nu s-a mai pus. A coborât și a venit aici, vrea să vină aici special ca să mă omoare pe mine. Sau pe el, depinde care se întâlnea acolo. Dar văd că colectorul meu e incredibil de bun. Are level 66. E ok. Mi-a trusnit o leacă gâtul. Da, mă, eu te la acolo, folosește sniperul. Așa fac toți slabii. Hai, mă. Bum, încă una mai trebuie. Da, mă, da, prea bun e ăsta. Al meu, e prea bun cu echiperul. Acum mă duc și eu să stau pe ăsta, pe turnul ăsta. Că dacă dă cu sniperul am scut. Căzut din hartă slabul. A căzut jos aici. S-a căzut după hartă, stai. Că m-a nelămurit băiatul ăsta. Cred că a căzut jos acolo. Nu, a căzut pe hartă.
Ba nu auzi, bă, ăla ori a făcut schema S777. Ce enervanți ăștia cu schemele lor. Folosim o leacă și short-ul, că n-avem un control dacă vrem kill-uri. Dacă vrem animația de win, folosim short-ul. Ce-ți folosesc? Bă, am căzut efectiv din mapă. Ce-ți folosesc că am căzut din mapă? Și adversarul a căzut din mapă. 3-0 pentru noi. Nu că acum joc pe bune, acum joc ca lumea, nu mai mă las. Nu mă mai prostez, nu mai mă las, joc ca lumea acum. Na, nici acum n-am apucat să joc. Ia, iuhoi. Dar vreau să apuc și eu să joc, să dau un damage, să fac ceva. Mă plictisesc dacă e doar atâta. La sigur să urcă pe scară aici, ca să nu-i puiască sau coboară jos pentru un efect de fentă. Dar sigur o să urci pe aici pe scară. Așa face toți slabii care se crede pro playeri. Bă, care-i în spatele meu? Trage pe tine? Iotol, bă, unde-i, bă, Bă, iotol, bă, unde s-a pus slabul să tragă. Iotol, bă, nu, bă, unde s-a pus să tragă. Acum... Nu, asta e. Oricum runda e asigurată. Dacă nu trage niciun glonț. Da, mă, da, ăsta, așa vreau, ăsta e meciul. Am câștigat ultimul meci, avem 2 win-uri. Avem și level 42, cred, stați puțin să mă uit pe cont. Vreau să-mi fac contul, stați puțin. A, da. Avem level 41, că da, nu contează acum asta. Cam acesta a fost clipul. Apăsați pe butonul de like dacă v-a plăcut. Dați și subscribe ca să mă încurajați să merg mai departe. Ne revedem.